Salut prieteni și bine ați venit la un car vlog cu E60-ul. Vreau să vă spun că pregătesc mașina pentru iarnă și pentru un concediu, că plecăm la munte săptămâna care vine. Am fost cu ea la mecanic, vizual s-a uitat, totul pare ok. I-am pus anvelopele de iarnă că se aude că o să fie zăpadă. Acum o să băgăm OBD-ul de la Volinker să vedem pe telefon dacă avem vreo eroare la mașină. Poate să apară anumite erori și în bord să nu apară nimic, cum ar fi la bujiu, la releu, la anumite chestii și dacă nu merg bujiile, automat nu-și face nici regenerarea și o dăm în alte probleme. Vedeți că afară plouă și începe puțin mai tare. O să-i facem verificarea să vedem dacă are erori. O să mă duc să-i fac geometria la roți și mai vorbim de ei 60 pe drum. Haideți să băgăm OBD-ul, să-l conectăm la mașină. Așa de simplu, dacă aveți un OBD puteți să verificați mereu, adică să zic așa, să puneți testeră pe mașină. Trebuie să intrăm, în primul rând trebuie să punem contactul, fără să pornim mașina, până apar luminile, dar numai că nu-i dăm a doua cheie ca să pornească. O să înregistrez și ecranul ca să vă arăt mai bine. Și acum ne conectăm în Beamer Link, prin Bluetooth. Se conectează acum la mașină. Să vedem și electric dacă apare vreo eroare ceva. De când și-a primit update-ul, văd că se mișcă mai mișto aplicația așa. Error memory. Ia să vedem. Identifică ECU. Că vrem să verifice toată mașina, adică să verifice și lumini, și asta, tot, cutie, tot, adică vedeți totul aici bifat, să verifice orice. Îi dăm să citească erorile. Dacă apare o eroare micuță, eu știu, la un bec sau la ceva, nu e nicio panică. Ideea e să nu fie erori pe partea motorului, cutiei și tot așa. Vedeți, se mișcă, adică nu știu dacă ați observat, acum vreun an de zile mergea mult mai greu. Acum se mișcă foarte bine Beamer Link, adică merge mult mai repede. Deja suntem la 83%, 87% imediat, deci poți să citești erorile. 95%. Da, a găsit o eroare, vedeți? Apare cu roșu aici jos. Ia să vedem noi la ce a găsit eroare. Automatic heating, deci ceva pe aer condiționat. Așa, ăsta este codul la eroare 9C54 AUX sensor. Ăsta am văzut că uneori apare, uneori nu apare, e ceva cu clima, dar nouă ne bagă căldură, vara ne bagă frig, adică ACU merge, totul este ok. E ceva cu un senzor și am văzut la multe mașini, că am pus pe o grămadă de E60-uri, cel puțin mai la noi în oraș aici, cred că am pus pe 10 mașini. Asta cu AUX sensor tot apare. Încă nu m-am interesat de ea, dar oricum, deci nu este deloc așa problematică. Bun. Deci în rest este ok. Așa că putem să ieșim din program. Ia să vedem dacă cu motorul oprit ne spune ceva de DPF. Trebuie să-i dăm de câteva ori ca să intre. Da, zice că are nevoie de regenerare și că și-a făcut acum 393 de kilometri. Deci cu ocazia asta acum când ieșim, cred că o să-i facem și regenerarea. Chiar o să rămânem pe aplicație. Da. Deci putem să pornim motorul. Ia să mă deconectez eu și după aia mă conectez cu motorul pornit. Disconnect. Luăm contactul. Acum pornim mașina normal. Asta e prima cheie de dimineață. Și ce vreau să vă mai spun eu așa pe drum, dacă tot plecăm și să nu fie prea liniște, să nu vă speriați de E60-uri. Pentru că dacă, și de acum de exemplu, dacă deții un E60 și te uiți pe forumul de E60 România, rămâi șocat câte probleme au oamenii cu ele. Adică ba termoflotul, le bagă ulei în antigel, ba cad cutii, cad distribuții, deci o grămadă de probleme, dar nu trebuie să vă speriați. De exemplu, eu de 2 ani de zile nu au probleme grave cu ea, adică gen dacă schimbi o bucșă, dacă schimbi un bec, un senzor, asta nu e problemă, deci, mai ales după atâta timp, că mașina are deja 16 ani. Dar, deci după 2 ani, ideea e să nu ai probleme la motor, la cutie și așa mai departe, adică astea mai principale, sufletul mașinii. Așa că nu trebuie să vă speriați, că sunt mașini foarte bune, cel puțin la 3000 diesel, foarte reușit motorul.
mai schimbi un termostat, astea deci sunt măruntaie. Dar nu e de speriat, adică să zici că sume mari de 500 de euro să bagi să schimbi ceva piese foarte scumpe. Deci stați liniștiți, mai ales dacă aveți grijă de ea și mergeți frumos cu ea, nu există absolut nicio problemă. Da, văd că cum am plecat a început și ploaia mai tare, dar asta e, mergem și pe ploaie și pe vânt. Trebuie să-i fac neapărat geometria, că v-am spus, plecăm la munte, anvelopele, păcat de ele să le stricăm, că sunt noi. E liniște acum că plouă, văd că nu e așa de aglomerat drumul. Deci noi plecăm de la Mangalia spre Constanța. Și după ce ieșim din Mangalia și avem o temperatură de 90 de grade, la E60-urile non-facelift, cum e asta 2006 NFL, avem și liniuțele aici în bord. La facelift au anulat liniuțele, adică apar acolo, dar nu se mișcă. Dar după liniuțele alea pot să știu când e motorul cald. Când coborâm sunt 4500, deja are peste 80 de grade. Deci când mai avem câteva liniuțe acolo. Și acum, pentru că avem temperatura potrivită, intrăm din nou în Bimmerling, ne conectăm la mașină. Deci avem 90 de grade, dar oricum o să ne apară și aici ce temperatură are apa. Deci ne conectăm din nou. Mai avem puțin și ieșim între 23 august și Tuzla, o porțiune în care putem să mergem mai turat. Ia să vedem ce spune. Spune că nu are nevoie de regenerare și a făcut acum 405 km. 400 de km la oraș e ceva. Și noi acum mai dăm request. Și jos aici nu o să mai apară 405, o să apară 2-3 să vedeți imediat. Și trebuie să mergem cu mașina peste 2000 de turații și peste 70 la oră. Deci acum practic am pornit regenerarea. Vedeți, aici jos apare 3951 de km. Așa știe mașina că nu și-a mai făcut regenerarea. Și noi acum trebuie să o ținem doar peste 70 la oră și peste 2000 de turații. Bun. Temperatura, vedeți, 88,66 la apă. La filtrul de particule e temperatură foarte mare. Da. Deci noi acum suntem în regenerare. Trebuie doar să mergem așa, peste 70 la oră. Da. Asta îi prinde bine la mașină. O dată la 500, de la 1000 de kilometri, făcut o regenerare dacă o țineți numai în oraș. Deci 400 de km la oraș e mult. Pentru DPF-ul, cum e la E60, la modelele astea noi de mașini acum, își face și în oraș, nu mai e așa de problemă cu DPF-ul. Dar la DPF-urile astea mai vechi, cum erau acum în 2006, în 2007, 2008, aveau nevoie de regenerare pe autostradă. Nemții n-au gândit-o că poate să fie persoane care stau mai mult în oraș, adică să... Bine, că cine ia diesel ia să meargă mult mai mult la exterior. Da. Oil ash la astea diferă de la persoane la persoane. Deci unii au mai mult, aici mai puțin. Scot mass, la fel, asta se adună mai mult. Acum e regenerare, de aia apare 0,13, dar aici de obicei e mai mare. Oricum diferă foarte mult de la mașină la mașină, de la DPF la DPF. Depinde mașina pe unde a fost, cum a mers, mai mult la exterior, mai mult la interior. Și să revenim la ideea noastră cu E60-urile, cu forumurile, bârfe, discuții, ce se mai aude. Deci să știți că pe lângă ce să mai plânge lumea așa, sunt mașini foarte, foarte bune, adică următorii ani 2024, 2025, așa, eu zic că încă țin pasul. Caroseria arată foarte ok pentru secolul ăsta, chiar dacă vine foarte puternic Tesla și mai vin mașini electrice foarte puternic din urmă, într-adevăr, probabil ăsta o să fie viitorul. Dar E60-ul stă foarte bine încă, deci cai putere sunt destui, adică mașina e puternică, arată ok, motoarele foarte bune, consumul nu este exagerat de mare. Deci e o mașină ok. Adică eu n-am de gând în următorii ani să schimb mașina, chiar că aș avea bani să-mi iau alta, tot la E60 rămân. Deci dacă vă place modelul, nu vă speriați de ce auziți pe internet, sunt super ok. Adică o mașină întreținută și dacă mergeți și
cum trebuie cu ea. Opa, am un tir în spate. O mașină întreținută și dacă mergeți și corect cu ea, n-aveți treabă cu ea. Da. Avem un tir în spate și nu putem să mai mergem noi cu viteza noastră de croazieră pentru regenerare. Dar nu-i problemă. De obicei cu a treia, cu a patra merg ca să dureze mai mult drumul ăsta, mai lung. Dar dacă 10 minute am mers, deja filtrul a eliminat ce a avut de eliminat. Mai intrăm în localitate, o mai ținem turată, adică toată ideea e să fie turată. Să nu stăm pe loc în timpul regenerării. Și ca la carte ce mai spune programul și ce am mai citit în stânga și în dreapta, deci trebuie să aveți peste un sfert din rezervor, peste 70 la oră, peste 2000 de turații și motorul să fie la temperatura optimă și mai era un pas, să nu aveți erori pe partea electrică pe motor. Deci astea sunt 5 puncte, așa în mare, sper că n-am sărit niciunul, care trebuie să le aveți ca să-și facă regenerarea cum trebuie. Și bineînțeles un drum lung să aveți unde. Și în rest, nu aveți treabă cu mașina. Deci asta e mașină și de muncă și de concediu pentru mine. Zi de zi merg cu ea, unde am treabă. Și în ultimul timp chiar n-am mai avut probleme. Deci n-am mai avut subiecte pentru YouTube ca să postez mai mult. Nu știu dacă ați observat că am postat destul de rar în ultima perioadă. Ultimul videoclip a fost când am schimbat niște bielete, că tot la fel am mișcat eu de mașină, adică trebuia să caut ceva să mai schimb la ea, să mai fac ceva. Într-adevăr, BMW-urile sunt cunoscute că adică se știe că bagi bani în el, dar v-am spus, dacă aveți grijă de ea, aveți surpriza să nu aveți de ce să băgați bani. Și iar îmi place foarte mult cutia manuală. Știu că automata e la modă, toată lumea caută automate, sunt mai scumpe mașinile cu automată. Mi-mi place la nebunie manuala, vedeți, acum o țin la câte turații vreau eu. Și la automată poți dai pe sport, dar oricum nu o ține exact cum vrei tu. Deci eu acum, dacă vreau să stau peste 2000, vedeți, încă stau peste 2000 cum vreau eu. Iar la cutia automată sunt 3 termostate, deci plus cutia în sine care e mai problematică. Deci la cutia automată aveți avantajul că e foarte comod la drum. Dacă stați în București, da, e obligatoriu cutia automată. Dar cum stau eu la Mangalia și Constanța, nu prea frece așa vitezele. Deci nu schimbăm ca la cum ai fi în București. Și de-aia, pe mine manuala mă încântă foarte mult. Deci țin mașina sub control exact cum vreau eu. Iarna, frână de motor și tot așa, manuala are mai bună aderență, iarna are mai bună aderență și eu vorbesc prostii, dar oricum înțelegeți voi. Deci iarna la frână de motor mai eficientă este cutia manuală. Cine folosește frână de motor. Și-a făcut regenerare, gata. Și mi s-a părut mie ca să schimba sunetul la motor. De-aia m-am și uitat, vedeți, chiar acum și-a făcut regenerarea. Deci acum 1 kilometru. Și treaba asta o simțim și la mașină, deci s-a simțit așa o schimbare la sunetul motorului. Deci suntem cu DPF-ul iar curățat. Scot masa aici, o să înceapă să urce. Și o lași și asta e 16, cam așa am văzut că l-am de mult. V-am zis, diferă mult valorile astea. Oricum DPF-ul are ceva ani, deci DPF-ul original 15 ani, vă dați seama, nu știu câtă viață o să mai aibă. Că și lumea are niște pretenții, adică doar nu poate să ține un DPF 30 de ani. E logic că mai trebuie schimbat și el sau dat jos și curățat măcar. Asta o să am și eu de gând să, probabil la anul, dacă totul este ok și merge în continuare bine, la anul poate îi fac o curățare. Dacă rămâne asta. Că dacă se înfundă de tot, eu nu sunt pe varianta DPF off. Știu că e mai bine DPF off și EGR off, dar aș prefera să am DPF. Adică mi-ar place să fie activ și legal. Bineînțeles că e bine să fie DPF activ. Nu e bine, e obligatoriu. Da. Temperatura e 87-88. Depinde, acum e și frig afară, plouă. Normal la 90 trebuie să învârtă. Bine, plus minus 1 grad, 2.
Dar să știți că și dacă este, să duce la 94, 95, nu e nicio panică. Deci trebuie să învârtă în jur de 90. Când e 70 de grade e problemă, înseamnă că rămân termostatele pe deschis. Când sare de 100 deja gata, e problemă. De fier nu fierbe, că este antigel. Dacă era apă, era problemă. Dar pentru că aveți antigel nu e problemă, că nu fierbe apa la 100, dar e problemă. Înseamnă că nu deschid bine termostatele. Da. Și acum mergem liniștiți la geometria roților. Să vedem dacă cu ocazia asta a verificat și mecanicul, cu ocazia asta mai verifică și băieții de acolo să vadă dacă totul e ok, caista de direcție. Să fim siguri că plecăm la drum liniștiți. Asta așa, pentru siguranța noastră. Deci, prieten, și-a făcut regenerarea, îi dăm drumul la geometrie acum. Și acesta a fost video, prieteni. Ne vedem la următorul episod. V-am lăsat. Pa!